Bună ziua! Bine ați venit la un nou episod din primărie. Astăzi sunt foarte fericită că a venit domnul ministru Vlad Voiculescu, este invitatul meu. Mulțumesc mult că ți-ai făcut timp. Astăzi vom vorbi de spitale. De spitale. De fapt, de școli mai întâi. Mulțumesc de invitație, mă bucur tare să fiu aici cu tine. Vlad, domnul ministru, Vlad, care e situația școlilor? Deschidem în câteva zile, suntem în pandemie, ne bucurăm foarte mult de faptul că se deschid școlile. În sfârșit, toți copiii așteaptă cu nerăbdare, este o situație nemai pomenită de secole, copiii vor să se deschidă școlile. Suntem gata pentru asta? Suntem gata pentru un efort colectiv. Școlile se vor deschide, sigur, în funcție de situația epidemiologică din fiecare localitate. Pe site-ul Ministerului Educației există o hartă, un tabel, de asemenea unde se găsesc indicatorii care contează și după acei indicatori, inspectoratele școlare decid ce școli se deschid și ce școli nu se deschid încă sau cum se deschid. Dacă se deschid pentru clasele primare, respectiv pentru grădinițe, sau dacă se deschid și pentru anii terminali, clasa a 5-a, clasa a 8-a, respectiv pentru clasa a 12-a, sau dacă se deschid pur și simplu pentru toată lumea. Deci asta depinde de situația epidemiologică din fiecare localitate și așa va merge în continuare. Adică dacă într-o localitate avem mai multe cazuri de COVID-19, atunci va trebui să luăm niște măsuri pentru precauție. De asemenea, dacă ceea ce avem nevoie pentru copii, dar și pentru părinți și pentru toată comunitatea este să ne ținem de niște reguli. Și regulile, pe de-o parte, sunt cele pe care le știm cu toții din ultimele luni, de purtatul măștii. Și copiii voilà. sunt... Cred că le știu mai bine decât noi, de fapt, și de multe ori le respectă mai mult decât adulții. Da. Chiar vorbeam cu o prietenă zilele trecute care are copii și îmi spunea că se duc și se spală pe mâini și tot timpul sunt foarte, foarte atenți și dacă văd un adult fără mască, îi spun imediat. Sunt la curent cu totul, verifică pe telefon, pentru că vor să vadă dacă școala lor se va deschide, nu se va deschide, numărul de cazuri, sunt la curent. Sunt și cei care încă sunt îngrijorați și unii au motive să fie îngrijorați, fie că pentru că sunt copii care suferă de o boală sau de alta și acești copii nu trebuie să vină la școală. Mai mult decât atât, dacă cineva are o suspiciune cât de mică că ar fi infectați cu virusul acesta, dacă au dureri de burtă sau dacă nu mai au gust, miros sau orice fel de simptom care ar putea să conducă către o infecție cu SARS-CoV-2, atunci nu ar trebui să vină la școală. Și e important ca cei care nu vor să-și trimite copiii la școală pentru că le teamă pentru sănătatea lor, pentru că au o boală, atunci e ok. E ok să nu-i trimită la școală. De asemenea, dacă un copil locuiește cu cineva în familie care are o afecțiune cronică, poate bunica este foarte bolnavă și încă nu este vaccinată, atunci, dacă le e teamă, e alegerea lor și pot să spună că acel copil nu va merge la școală, ei pot să decidă pe baza unei adeverințe și este datoria școlii să le asigure acces la educație, sigur, online. Așa cum se poate, online. Într-unele locuri funcționează, în foarte multe locuri adevărul e că n-a funcționat așa bine și tocmai de asta Ministerul Educației, cu care am lucrat în ultimele zile, aproape literal zi și noapte, la un ordin comun care stabilească regulile și presa a zis că ne-am certat. Nu ne-am certat, dar când stai și discuți un document și ai păreri câteodată diferite, noi nu le știm de ieri, deci câteodată dezbați anumite lucruri. Dar asta nu înseamnă că te cerți, înseamnă că îți susții punctul de vedere și duci lucrurile ca să ajungi la un rezultat cât mai bun. Asta e important, că avem un set de reguli și un lucru mai spun apropo de școli, nu cred că trebuie să ne temem. E încă multă incertitudine și trebuie multă coordonare și trebuie să colaborăm, dar avem reguli stricte, așa încât dacă un singur copil dintr-o clasă primară are simptome și se constată că are COVID-19, atunci toată clasa va trebui să fie închisă. Deci avem măsuri de suspendare a cursurilor, așa încât nu cred că avem de ce ne teme.
Sunt măsurile, poate, dintre cele mai stricte care au fost luate. Dacă un copil de clasă gimnazială sau liceală are simptome și este pozitiv, atunci se pornește o anchetă epidemiologică și dacă 2 copii dacă se constată că e deja o transmisie, atunci întreaga clasă se suspendă. Deci cam astea sunt regulile de bază după care vor funcționa școlile și... Sunt dure. Da, dar cred că trebuie să fim precauți pentru că sunt necunoscute, mai ales legat de noua tulpină și sigur, tu ești mai româncă decât mulți români, dar ai origini franceze și știi că în Franța nu e o problemă mică și nici în alte țări din Europa de Vest. Noua tulpină se poate răspândi destul de repede și se pare că este ceva mai contagioasă. Asta e de văzut cum evoluează lucrurile și la noi, dar repet, mergem așa și trebuie un efort colectiv, fiecare să-și facă partea lui și o să fim bine. Eu pot să spun că la nivel de primărie suntem și noi pregătiți pentru fiecare clasă, din fiecare liceu, școală, grădiniță, avem numărul de măști necesare, avem toate materialele, sunt un plan de achiziții, monitorizăm cât se consumă, cât e nevoie. Suntem o adevărată armată logistică pentru ca lucrurile să fie perfect organizate și să respectăm ad literam instrucțiunile pe care ni le dați. Un lucru e important și aici cred că primăria sectorului 1 și primăriile în general pot să lucreze la asta împreună cu școlile. E un lucru banal, dar care este... De fapt sunt 2. Primul lucru care e banal, dar poate nu întotdeauna ușor de pus în practică, este distanțarea. Trebuie să fie o distanță cât mai mare între copii. Nu mai facem experimente cu plexiglas, dar distanțarea este foarte importantă. Deci acolo unde se poate, o să fie copii care fie au ei afecțiuni de sănătate, fie sunt părinții, bunicii bolnavi și atunci nu o să vină la școală. Cred că numărul copiilor din clasă nu o să fie cel întreg, ci o să fie mai puțin. Jumătate din clasă. Și atunci o să fie loc. E important să se respecte distanțarea. Asta e o regulă foarte importantă și pentru asta... Eu nu promit nimic aici. Trebuie numai, știi cum e în contract, on best effort. Deci trebuie să rugămintea este să faceți ce ține de voi și să mergeți de asemenea către directorii de școală care au o legătură bună cu primăria, pentru că de multe ori trebuie să colaborați și să le spuneți că trebuie să păstreze distanțarea. Al doilea punct, la fel de important, și asta chiar e banal, trebuie aerisit. Trebuie deschis geamul, chiar dacă e câteodată un pic mai frig, mai degrabă să stea copiii bine îmbrăcați decât să eliminăm pericolul ăsta pe cât posibil. Dacă aerisești bine un spațiu, șansele sunt mult mai mici să se infecteze unii de la ceilalți. Deci aerisit tot timpul. Ok, atunci asta o să facem, aerisim și închidem și încep cursurile. Da, asta e foarte important și e banal și în mod normal noi ar trebui să vorbim despre lucruri mai grele și mai importante, dar lucrul ăsta poate să salveze, dacă ne facem lucrurile mici, poate să salveze vieți. La fel ca în spital, ai văzut ce se întâmplă. Cumva nu putem să transformăm infrastructura sanitară de pe zi pe alta și o să ajungem mai târziu să vorbim și despre spitale. Și nu putem noi, chiar dacă avem bani de investiții, dacă punem deoparte, luăm și ducem către investiții, investițiile nu se pot face de azi pe mâine, dar ce se poate face de azi pe mâine câteodată este să avem reguli clare care să fie respectate. Să ne schimbăm modul nostru de a acționa, modul nostru de a respecta regulile, modul nostru de a avea grijă, niște reguli simple, le aplicăm. Exact. La asta lucrăm și noi pentru spitale, apropo de nenorocirea care s-a întâmplat la Matei Balș. Lucrăm la un set simplu de reguli care să fie în fiecare secție de terapie intensivă și acolo unde... Un checklist, unde verificăm niște lucruri de bază, pentru că visăm la niște tehnologii ultra sofisticate care exact adică avem utilaje comandate ultra scumpe care nu sunt folosite și regulile de bază sunt... Exact. Care este
situația în mare? Treceți în revistă fiecare spital? Aveți aceste checklist-uri? Cum? Trecem în revistă fiecare spital. Există 2 rapoarte, unul făcut de Inspecția Sanitară prin DSP-uri, Direcțiile de Sănătate Publică, și unul făcut în special de cei de la IGSU, cu măsuri pentru protecția la incendiu, și ne uităm la în ce măsură măsurile acelea au fost deja implementate. O să prezint zilele următoare un raport. E, după cum îți închipui, destul de complex când sunt peste 300 de spitale în toată țara care raportează într-un fel sau altul, și direcțiile de sănătate publică merg către ei și îi întreabă dacă au implementat o măsură sau alta. După care, la minister, ce facem este, pe de o parte, să controlăm și, pe de altă parte, să punem la dispoziție un mecanism, pe de o parte, un mecanism de finanțare, și încercăm să construim și expertiza necesară. Și tu știi că banii nu rezolvă, de unii singuri nu se transformă nici în clădiri, nici în know-how, nici în proceduri. Da, ai nevoie de bani, avem nevoie de pușculițe, tocmai am pus la dispoziție împreună cu Cristi Ghinea, cu colegul nostru care de la este fonduri la fonduri europene, pus o pușculiță practic de 50 de milioane de euro pentru spitale, pentru măsuri de siguranță în principal, pentru siguranța pacientului în spitale. Dar asta știm că nu e suficient. Venim cu un set de reguli și venim de asemenea cu o echipă care să poată să ajute. Și asta e esențial. O echipă care să poată să ajute. Și să construiești o echipă nu e întotdeauna simplu, și să o construiești de la start. Și să o multiplici, pentru că o echipă care apoi predă sau explică care este comportamentul dorit, care este felul în care trebuie să gândești, să-ți schimbi mentalitatea, cum ar fi să ai o grijă adevărată. Da, trebuie aceste comportamente să se multiplice. Da. Mă uitam azi dimineață la un experiment pe care l-a făcut cineva și, dacă îmi permiți să explic puțin ce înseamnă să lucrezi cu oxigen în spitale. Se întâmplă asta în multe spitale și în spitalele din sectorul 1. Oxigenul în sine nu arde, dar oxigenul susține o ardere puternică. Și a făcut cineva un experiment punând într-o pungă, într-o sacoșică din aia de plastic care se poate închide sus. Da. A pus un burete și o cârpă. Și a pus oxigen, a umplut-o cu oxigen și după aia a adus o sursă de foc acolo. Arde îngrozitor de repede și de tare, tocmai pentru că există ceva care arde înăuntru, acel burete, și care, în mod normal, s-ar aprinde, dar nu s-ar aprinde dintr-o dată, așa. Există 3 lucruri care trebuie să existe ca un incendiu să aibă loc și, eventual, o nenorocire, precum cea care s-a întâmplat. Trebuie să fie o scânteie și atunci trebuie să eliminăm tot ce înseamnă potențial de scânteie. Trebuie să existe ceva care să ardă, pentru că dacă nu ai ceva care să ardă... Plasticul este excelent pentru asta. Exact. Și hainele de pe noi. Hainele de pe noi, dacă te gândești la un salon, te gândești la saltele, care sunt într-o bună măsură din material plastic, și toate cearșafurile și tot ce e acolo, ca să nu mai vorbim de echipamente care sunt tot din material plastic într-o bună măsură. Și 3, ai nevoie de un factor care să favorizeze focul, și asta și oxigenul este un factor foarte bun. Și ce se întâmplă e că îi ajutăm pe pacienți medicii, spitalele îi ajută pe pacienți cu oxigen, dar atunci când își scot masca sau când se duc la toaletă, sau asta pompează în continuare. Și atunci, în atmosferă, ai din ce în ce mai mult oxigen și nu poți să-l miroși, nu are un miros specific. Și atunci ce se întâmplă e că ai acest factor care poate să potențeze orice mică și atunci, sigur, putem să încercăm să punem senzori. Și asta încercăm să facem cât de repede posibil. Putem, de asemenea, să avem grijă ca echipamentele dintr-o secție de terapie intensivă să nu fie de proastă calitate și să nu ia foc ele însele, ca să se întâmplă, dar în multe spitale ai încă o grămadă de prelungitoare. Absolut. Mai mult decât avem aici. Știi, prelungitoare care într-un mediu de genul ăsta sunt foarte periculoase.
Și foarte important, atunci sunt reguli simple care să fie respectate de toată lumea și pe care o să le explicăm încă o dată și încă o dată și încă o dată, pentru ca toată lumea și medicii și asistentele, infirmierele și în același timp cei care intră acolo, de comportamentul pacienții, de comportamentul fiecăruia ar putea să depindă viața multora. Dacă cineva și aprinde o țigară, pentru că nu mai poate să stea fără, asta poate să ducă la o nenorocire pentru toată lumea. Absolut. Nu, știți, mereu se face arborul cauzelor într-un accident și vedem că 90% din aceste accidente au niște cauze extrem de simple care putea fi ușor evitate. Da. Ce mai, nu știu, îmi venea să spun un cuvânt nepotrivit aici, dar e groaznic de frustrant când se întâmplă așa ceva și nici măcar nu știi de la ce a pornit și trebuie să stai luni de zile și astăzi vorbeam cu cineva, de fapt cu doctorul Raed Arafat, despre cauzele de la Piatra Neamț și despre cauzele de la Matei Balș și explicațiile pe care le-am primit de la cei care fac ancheta sunt că ar putea să mai dureze chiar luni de zile pentru că sunt tot felul de analize tehnice care trebuie făcute și pentru mine personal e extrem de frustrant și personal și profesional, pentru că aș vrea să știu exact care a fost cauza, pentru că atunci putem să îndreptăm eforturile în special către cauza respectivă. Dar sunt informații la care nici eu nu am acces și sunt lucruri care trebuie să fie finalizate și până sunt finalizate, evident, nu pot fi făcute publice. E, cum zic, extrem de frustrant și atunci ce facem este să vedem care sunt potențiale. Și diminuați factorilor de risc și luați niște măsuri de bază pentru ca să diminuăm. Pentru fiecare, chiar dacă de fapt o cauză din cele 3 posibile, noi trebuie să mergem acum către toate 3. Tot ce spunem nu prea are legătură cu investiții. E vorba aici pur și simplu de comportament. Investițiile au și ele un rol, pentru că dacă ai o instalație electrică care datează de 30-40 de ani, e clar că riscul este mult mai mare. Și vorbesc de investiții pentru că vreau să vorbesc și de subiectul zilei, finanțarea spitalelor. Cum știi, în sectorul 1 s-a luat o decizie pe care trebuia să fie făcută pentru că era ceva obligatoriu, legal. Care nu are nicio legătură. Și care nu are nicio legătură. De asta am vrut să menționez, nu are nicio legătură cu finanțarea specială. Vlad, eu sunt într-un fel de conflict de interes, pentru că e vorba de ce vreau să fac și de ce l-am făcut. Poți să ne povestești un pic ce s-a votat acolo în sectorul 1? Da, m-am uitat și eu cu atenție, că odată ce e vorba de spitale și mai ales dacă e vorba de finanțare pentru spitale esențiale, cum sunt Spitalul de Grigore Alexandrescu, Spitalul de Copii, e o minunăție ce echipă au acolo. Și de asemenea Spitalul Floreasca, nu vorbim de spitale neimportante. Spitale pe care toată lumea le cunoaște. Exact. Și atunci, evident că am avut semne de întrebare imediat și a trebuit să verific și am verificat cu colegii. Deci avem trei coordonate ale fiecărui spital. Un spital este în subordinea cuiva și poate să fie în subordinea Ministerului Sănătății, așa cum, dacă nu greșesc, sunt toate cele 4. Sau poate să fie în subordinea Consiliului General, așa cum sunt altele de aici din București, precum e Colentina, de exemplu, sau Colțea sau altele. Deci este în subordinea unei autorități, vorbim de clădiri și teren. Clădirile și terenurile unui spital sunt în patrimoniul cuiva și în cazul ăsta sunt în patrimoniul autorității publice locale și tot ce e în București, toate clădirile și terenurile nu aparțin sectoarelor, ci aparțin Consiliului, nu primăriei, ci Consiliului General. Asta e regula generală și deci vorbim de subordine, în subordinea cui sunt, în patrimoniul cui sunt și în administrarea cui sunt. Și dacă am înțeles eu bine, cele 4 spitale, ce anume clădirile, nu spitalele, clădirile și terenurile sau o parte dintre ele erau în administrarea sectorului 1, Consiliului, de fapt, sectorului 1 și acum sunt în administrarea spitalelor.
ceea ce e foarte normal. Așa cum cere legea, așa cum era și o decizie a Curtea de Conturi. De fapt, era mult sector care n-a făcut asta. Da, Baltazar a fost, clădirile, terenul au fost transmise de către sectorul 4, la sectorul 2 de asemenea au transmis clădirile și terenurile către spitalele de acolo. Ca un spital să aibă sau să spun altfel, dacă un spital nu are în administrare terenurile și propriile terenuri și respectiv clădiri, e mult mai complicat să facă investiții pentru că e o birocrație suplimentară și e o prostie, de fapt. Mai mult decât atât, dacă ai finanțare și noi avem, de exemplu, un program cu Banca Mondială, care trebuia folosit de mult, dar nu știu, acum e și păcat, e și o oportunitate, pentru că banii sunt 250 de milioane de euro care sunt disponibili din 2014. N-au reușit să fie cheltuiți, s-au cheltuit acum cu COVID-19 mai mulți. Sunt fonduri pe care trebuie să le folosim pentru investiții și o parte din investiții merg tocmai către spitalele despre care vorbeam. Și noi știu că vorbisem cu câteva zile înainte și spuneam că e o problemă cu unul dintre spitale și trebuie lămurită și acum a fost lămurită tocmai prin această hotărâre de Consiliu. Deci, ca să putem să facem investiții și să nu mai fie o întreagă birocrație, să ai acordul Consiliului Local al sectorului. Pentru orice demolare, construcție, trebuia o hotărâre a Consiliului Local. De fapt, de asta, cu această ocazie a investiției, am vrut să respectăm legea. Faptul că aceste clădiri erau, între ghilimele, administrate de sectorul 1, însemna o birocrație foarte mare. Orice cerere a spitalului trebuia să fie propusă în Consiliul Local cu raport de specialitate votată, când de fapt n-avea asta nicio legătură cu finanțarea. Da. Exact, și asta e cheia. Deci avem cele trei aspecte, în subordinea cui este, în patrimoniu cui este și în administrarea cui este, și separat de toate astea avem finanțarea. Finanțarea poate să vină în continuare de la sector. Și cum vorbeam, dacă o să avem proiecte de investiții, ne bazăm în continuare pe suportul vostru. Finanțarea poate să vină pentru oricare punct din bilanțul acestor spitale, poate să vină în continuare de la Consiliul Sectorului 1, la fel cum poate să vină de la Consiliul General. Dar în sine, ceea ce ați făcut, cred că survine unei decizii a Curții de Conturi din 2016, dacă nu greșesc. E legea care obligă asta și Curtea de Conturi ne-a spus nu e în regulă pentru că creați mai multă birocrație, trebuie să faceți acest lucru. Și așa, ca exemplificare, vorbeam de Spitalul Clinic de Urgență pentru Copii Grigore Alexandrescu. În 2020, anul trecut, a avut venituri de 109 milioane de lei, din care 295.000 au provenit din sectorul 1, adică 0,27% din total. Sunt sigur că au fost buni. Da, spitalele au bugete relativ mari, dar cred că, dacă tot vorbim de Grigore Alexandrescu, toată așteptarea asta a fost și în spațiu public la un moment dat, că așteaptă să fie demolată o clădire și au și bani. Și banii erau de la Ministerul Sănătății, pentru, tocmai din proiectul ăsta de care îți vorbeam de la Banca Mondială. Avem un proiect de investiții care tot se târâie pentru că așteaptă... Toate, și Consiliul Local, și Consiliul General, toți trebuie să voteze, să fie... Da, astea trebuie simplificate. Și, repet, ne bucurăm pentru orice fonduri puteți să alocați și sectorul 1 nu e cel mai sărac. Așa este. Și Bucureștiul nu e cel mai sărac oraș și atunci și spitalele de aici sunt importante pentru bucureșteni, dar sunt importante și pentru rudele lor care poate vin la spital la București și pentru alți oameni din țara asta și atunci e important ca finanțarea să vină de oriunde poate să vină. Absolut. Atunci când e nevoie și pentru investiții. Da, domnul ministru, să știți că după acest scandal am cerut și eu să văd cum administrația precedentă a finanțat aceste spitale de care spun ei că
Dar depinde de noi, ceea ce nu e adevărat deloc. V-am arătat că am finanțat 0,27% din spitalul ăsta. Dar cum a evoluat situația? Și vedeți, am aici un raport din 2017 până 2020. Dacă în 2017 am alocat 21 de milioane de lei, a scăzut la 8 milioane în 2018, la 5 milioane în 2019 și am ajuns la 3 milioane în 2020. Asta este finanțarea sectorului 1 sub administrația Deci a scăzut PSD, în fiecare an, practic, de la între 2017 și 2020. Adică a scăzut în fiecare an. De 7 ori. A scăzut efectiv de 7 ori și în ultimul an, când era cea mai mare nevoie, probabil în 2020, a scăzut la sub 1 milion de euro. Da. Foarte frumos. Am o poveste din aici ne vedem din anii 2017 de 2021. Că știți ce a fost, că 2017 erați și 2016 eram la Ministerul Sănătății și ne-am uitat la secția de Arș, la secția de terapie intensivă din Spitalul de Arș. Și am fost la o întâlnire cu domnul Diamante Tudorache și a venit de la prima întâlnire cu o firmă de construcții și știu că l-am întrebat atunci dacă o să fie o licitație, presupunem că voia să facă lucrare. Nu, că asta e firma de construcție, nu l-am întrebat apoi dacă asta a fost și firma de construcții cu care a lucrat până la sfârșit. Dar da, e foarte interesant limbajul, adică eu n-am comentat dublu discurs, dublu discurs e ceva de... Eu n-am comentat zilele astea, dar ideea că tu ești vinovată pentru că dintr-o dată se spune că n-ai mai finanțat spitale, dar când de fapt administrarea n-are nicio legătură. Eu sunt dintr-o dată vinovat pentru că n-am reparat totul în 30 de zile. Timp de 4 ani n-ai reparat spitalele. Da. Când puteam să fac asta, nu-i așa, fără să am nicio funcție publică. Știm că noi, adică ONG-urile, asta trebuie să facă ministerul, el trebuie să facă altceva. Cu totul altceva, politică și Parlamentul trebuie să facă de asemenea cu totul altceva. Dar da, e fascinant când oameni care au avut totul în mână și vorbim de PSD acum, au avut totul în mână ultimii 4 ani, au avut fonduri și bugetul Bucureștiului și bugetul sectorului 1. Mi-aș dori să rămână cel care a fost în ultimii 4 ani, din păcate nu e posibil. Dar având totul în mână, și Parlament, și Guvern, și Primărie Generală, și Primărie de sector, să nu miști nimic și după aia, la câteva săptămâni, după ce ai trecut în opoziție, să urli de acolo și să ceri demisii și altele. N-au finanțat, au lăsat o birocrație extraordinară, trebuie nu știu câte voturi pentru a face o mică investiție. Încercăm în 2 luni să diminuăm birocrația, să îndreptăm lucrurile, să respectăm legea. Împreună discutăm planuri de investiții și domnii spun că iată ce facem noi. Da, dar nu e ca și cum ar fi o surpriză. Nu e ce problemă. Întrebați-mă altceva. Da, am și eu. Cred că s-a lipit un pic asta. Eram într-un interviu cred că cu domnul Tudor Mușat și m-a întrebat despre școli și am spus că avem despre deschiderea școlilor. Cred că era la începutul săptămânii, urma să avem, la mijlocul săptămânii am avut o ședință cu domnul președinte, Claus Iohannis, și cu premierul și cu ministrul educației și am stabilit încă cu 2 săptămâni înainte că în ziua aceea, și anume pe 2, vom avea această ședință și vom lua o decizie. Și am explicat asta, că ne vom întâlni și cu datele pe masă și vom lua o decizie, după care m-a întrebat practic care o să fie decizia. Da, asta mi-a venit să spun, întrebați-mă altceva, că nu pot să vă spun care este decizia, pentru că tocmai de asta ne întâlnim cu datele pe masă ca să luăm o decizie. Dar cred că a fost o exprimare nefericită și ieri vorbeam cu cineva care îmi spunea că nu am dreptul nu am voie să folosesc un cuvânt care vreodată să fie greșit sau să poată să fie interpretat. Zic, dar eu nu sunt Iordache.
Nu avem nimic în comun și eu nu am făcut o nenorocire, n-am făcut o nefăcută, n-am făcut o ordonanță a 13 ca să trebuiască să mă ferez de cuvinte sau așa. N-am nimic de ascuns, am toate intențiile bune demonstrate și am toată deschiderea să răspund la orice întrebare, dar nu pot să mă antepronunț pe ceva ce se va decide. Și atunci nu cred că, sau ce credeam eu e că nu trebuie să fiu atât de atent la fiecare cuvânt, tocmai pentru că plecăm de la o premisă de bună credință, dar se pare că nu e întotdeauna așa și că trebuie să fim atenți la fiecare cuvințel. Și poate domnul ministru, ce contează este ce vom construi, este ce se va vedea. Așa mă gândesc eu, că până la urmă contează astea mai degrabă. Pentru televiziunile care nu știu ce să facă. Da? Noi avem multă treabă, avem multe lucruri de făcut. Trebuie să continuăm să simplificăm birocrația, să digitalizăm, să facem loc pentru investiții, să le ducem pe la capăt, să folosim finanțările de la Banca Mondială, din fondurile europene, tot ce a așteptat și asta nu contează cum vă exprimați. Eu pot să spun așa ceva, eu fac multe greșeli în exprimare. Nu, cred că și buna credință și viziunea se vede, chiar dacă mai... Da, mă rog, eu trebuie să-mi cer scuze că am zis întrebați. Cred că puteam să zic mai deștept. Da. Domnul ministru, da, am vorbit despre asta cu banii de la spitale. Nu știu, e ceva de adăugat? Da, aș mai adăuga încă o dată. Nu are nicio legătură administrarea pe hârtie cu cine poate să finanțeze. Există bază legală ca orice sector din București să finanțeze spitalele din acel sector, respectiv ca al nostru Consiliu General de aici din București să finanțeze orice spital din întregul București. E cât se poate de clar asta și verificabil în lege și cred că lucrurile astea au fost explicate foarte bine de Horia Tomescu, de viceprimarul Capitalei, care a spus foarte clar cum stau lucrurile cu baza legală pe contul lui de Facebook. Au fost apoi explicate cred că și pe pagina ta de Facebook și pe pagina Ministerului a sectorului 1 de asemenea. Deci, lucrurile sunt cât se poate de clare. Am văzut că unii au folosit asta ca să mai rostogolească o frică și cred că frica e rezonabilă a oamenilor că avem nevoie de spitale. Eu cred că trebuie să lucrăm la încredere. Am spus mereu că vreau să ajung la 40% din buget folosit pentru investiții. Avem bani rezervați pentru investiții, mai ales investiții în spitale. Noi suntem o echipă și tu la nivel de minister și vorbai despre domnul viceprimar Horia la nivel de Consiliu General. Noi, la nivel de sectorul 1, avem bani pentru aceste investiții, le vom duce. Nu e suficient să facem investiții, trebuie să avem și personal format care știe să folosească aceste investiții și asta va fi munca pe care deja am început să o facem. Da, exact. Eu unul și știu că și tu pentru asta ne-am băgat în toată povestea asta, nu nu pentru 2 steluțe într-o seară sau orice aplauze în plus, ci mai degrabă pentru construcția asta care o să se vadă. Aplauzele mai la vale. Da. Mulțumesc mult! Mulțumesc foarte mult, Vlad! Și eu. Spor la muncă și așteptăm să avem. O să avem rezultate. Mulțumesc mult! O seară plăcută!